Monica Drăgușanu a depus actele pentru divorțul de Alex Bodi la mai puțin de 3 luni după cununia civilă, despărțirea lor provocând un adevărat șoc în lumea mondenă. Mai ales că au apărut discuții despre presupuse agresiuni ale bărbatului asupra frumoasei blonde. De-a lungul perioadei în care Bianca și Alex Bodi au format un cuplu, au circulat nenumărate informații și zvonuri despre tratamentul aplicat de tânărul om de afaceri soției lui. Astfel, susține unii, Bianca Drăgușanu ar fi fost bătută de partenerul de viață de mai multe ori, iar la un moment dat a ajuns chiar și la urgență la spitalul Floreasca în urma unor lovituri de pe urma cărora s-a ales cu o coastă fisurată. Dacă violențele la care ar fi fost supusă de Alex Bodi sunt încă trecute sub tăcere de Bianca Drăgușanu, urmând probabil să fie subiectul unor dezvăluiri de senzație prin presă, nu la fel se poate spune despre subtilitatea blondei când vine vorba de ce reprezintă viitorul fost soț pentru ea. Mai exact, vedeta a postat pe contul ei de socializare o glumă care spune totul despre relația pe care o mai are cu Alex Bodi. Mai exact, încercând să arate că nu este deloc afectată de ce s-a petrecut între ea și Alex Bodi, ba chiar mai mult, că l-a și uitat deja, Bianca Drăgușanu a făcut o glumă pe care, mai mult, a și întărit-o cu afirmația este amuzant pentru că este perfect adevărat. Astfel, Bianca Drăgușanu a fost atunci citat, când ești la cumpărături, iar soțul te întreabă dacă chiar ai nevoie de acel lucru. Chiar am nevoie de tine, Greg? Virgulă dovedind astfel că este perfect împăcată cu divorțul de soțul ei, Alex Bodi. Alex Bodi va deveni fostul soț al Biancăi Drăgușanu pe 2 decembrie. Relația mea cu Bianca s-a încheiat. Am constatat că nu avem intenții comune, am considerat amândoi că este mai ok, am depus actele de divorț. Termenul este pe 3 decembrie, avem câteva zile de gândit, dar noi doi am considerat că cel mai este să o luăm pe drumuri separate, că nu ajungem la un punct comun. Am ajuns la un nivel prea înalt al relației și decât să ajungem la alte finaluri sau să ne compromitem, că suntem oameni maturi, am considerat că este mai bine să evităm. Munca mea nu-mi permite să stau prea mult în țară, ea își neglijează jobul. Noi ne-am promis unul celuilalt ca la următoarea ceartă să se încheie. Am stat de vorbă, nu se poate conforma cu anumite chestii, ea amplifică greșelile mele și a stabilit că nu merităm niciunul, stres și nervii, virgul a declarat Alex Bodi despre relația cu Bianca Drăgușanu pentru Sirius.